Centrul vechi al Hunedoarei devine în weekend loc de concerte și petreceri în aer liber la sărbătoarea orașului. În schimb, Castelul Corvinilor va oferi turiștilor un alt fel de distracție. Timp de 3 zile, turiștii sunt invitați la Castelul Corvinilor și în centrul vechi al Hunedoarei pentru a celebra zilele orașului, o sărbătoare dedicată lui Iancu de Hunedoara și luptei prin care voievodul transilvănean a intrat în istoria Europei. Se împlinesc 560 de ani de la bătălia de la Belgrad, în care armatele creștine conduse de Iancu de Hunedoara au alungat de la porțile cetății puternica oaste otomană a sultanului Mohamed al II-lea. În cinstea sa, de vineri până duminică, la Castelul Corvinilor are loc o tabără medievală, unde vizitatorii pot afla de la membrii Ordinului Cavalerilor de Hunedoara cum trăiau medievalii și cum a decurs bătălia de la Belgrad din 1456. Tot la Castelul Corvinilor se va desfășura în aceeași perioadă și Târgul Transilvănean al Meșteșugarilor, la care peste 60 de meșteri din țară și-au anunțat participarea. Evenimentul este organizat de Asociația Meșterilor Populari Clujeni. De zilele Hunedoarei, vineri, în centrul vechi, vor concerta Cristina Vasiu, Anastasia Sandu și Puia. Sâmbătă, pe scena festivalului, vor fi Distinto, Udi, Ada și Laura and Band, iar ultima zi a evenimentului va fi dedicată muzicii populare. Ansamblul folcloric Hațegana va susține un spectacol folcloric alături de alți interpreți de muzică populară.